Sunt Teodor, un bucureștean de 24 de ani. Eu sunt Maria, bunica lui Teodor. Am 64 de ani și locuiesc la țară, în comuna Roșiol, județul Ialomița. Pasiunea mea este fotbalul. Am practicat acest sport timp de 6 ani. Am o căsuță frumoasă, cu pom pe lângă ea, cu viță de vie. Sunt o fire veselă și plină de viață, dar și serioasă atunci când este cazul. Am avut grijă de Teo de la vârsta de 2 ani. Sunt o persoană care știe ce vrea de la viață, am trecut prin multe încercări. Iar acum îl însoțesc pentru a-și găsi o mireasă pe placul lui. Aspectul exterior este mai puțin important, sufletul contează. Aș dori pentru Teodor o fată frumoasă, înțelegătoare. Îmi doresc o iubită simplă, educată și iubitoare. Ce spui, mamă, să facem o echipă bună? Da, Teo, hai să intrăm. Hai să intrăm în competiție.